Înfrângerea lui Crista Cătălin le-a stricat planurile celor de la CSM, care anunțaseră că se vor întoarce cu medalie de la Bacău. Interesant este că Nicu Tamaș vorbește și despre meciul lui Marius Niculae, care ar fi fost pierdut de Târgoviștean, deși sportivul CSM-ului ar fi trebuit să boxeze abia astă seara. Televiziunea Târgoviște a verificat și listele cu rezultatele din primele două zile în încercarea de a găsi meciul misterios, despre care Tamaș spune că s-ar fi jucat. Fără succes însă, astfel că asupra prezenței târgoviștene la naționale încep să planeze destule semne de întrebare. Iată, din păcate, pentru delegația târgoviștană care a mers la Bacău, Cătălin Cristea a pierdut în primul meci și, practic, nu are nicio șansă să obțină vreo medalie la campionatele naționale. Cum a fost? Un meci dur, din câte ne-ați povestit. Da, într-adevăr, a prins și un băiat bun, dar ghinionul nostru care, din păcate, a fost că acel băiat de la Vaștag l-a lovit de două ori cu capul și a treia oară i-a spart arcada de 2-3 cm spart, o să-l vedeți și noastră. Dar sunt din mai multe motive. În primul rând, când am fost dat afară din sala de la sala polivalentă, 3-4 zile a trebuit să stăm fără să facă pregătire. Până ne-am găsit acolo, acum a durat vineri, sâmbătă, duminică, încă 3 și a trebuit să dăm 4-5 zile, să dăm 7-80 kg jos și contează foarte mult și slăbirea și condițiile de pregătire. El a evoluat foarte bine prima repriză, a început și a doua și de acolo deja conducea și de acolo s-a început să rupă cu arcada cu asta, o să-l vedeți la noastră acasă. E parte rodă, tot ca niciodată n-am văzut niciun băiat par cu arcada asta. Spuneți-ne, nu luați în calcul varianta asta, chiar erați optimist când am discutat în urmă cu două zile. Nici nu mă gândeam, fiindcă era pus cap de serie el cu juratorii, parcă vă spuneam de la Târgoviște, și eu mă gândeam, am zis că măcar să ajungem în final, nu să mai... Dar uitați că calculele făcute în Pașala, calculul de acasă nu se potrivește cu cel din piață. Ce? E un mare ghinion pentru mine, pentru secție și chiar pentru sportiv. Și el e foarte dezamăgit, a plâns, a făcut, acum să vedem ce om reușe acasă să nu am discutat cu clubul, cu oamenii, dacă nu-l mai vor, nu-l mai vrea să... Și așa am avut probleme. El nu e angajat, o știți, ne-am vrea totuși să-l angajăm, să va fi el un copil de mare perspectivă. Dacă e mobilizat bine și are și el, e plătit și făcut, va fi altfel, vă promit că la anul ne vom bate pentru titlul de campionul României. Domnule Tamaș, ce șanse are celălalt sportiv, Marius Niculae? Nu, n-are aplicat rău, nu are nicio șansă, deja a pierdut și el, dar seara a pierdut. Deci, practic, o să vă întoarceți. Da, mâine seară sperăm să fim acasă. Să vedem dacă vor copii. Vrea să mai vadă finala, să se televizează, vine și Bute aici, vine toată lumea și Dorofei și toți o să se aducă aici și copiii ar vrea să vadă și spectacol. Că o dată la un an merge la o finală de senior. Ce o să faceți de luni? Unde o să vă antrenați? Tocmai asta, nu știu, aș vrea să ajung acasă aici, dar mă fac deja de acum probleme, fiindcă foarte repede bate finala Campionatului Național de Cadet la ușă și noi n-avem condiții unde să ne putem pregăti cu cadeții. Să pregătim că acolo aș vrea să luăm cel puțin o medalie și noi.